N-am avut tot, dar am avut suflet. De mic copil n-am avut ce au avut alții. Jucării, siguranță, drum drept. Am crescut cu lipsa la masă și cu rezistă spus încet. Am învățat de vreme că viața nu mângâie, că trebuie să strâng din dinți și să merg chiar când doare. N-am cerut milă, n-am știut cum se cere. Mi-am purtat greul în spate ca pe o a doua piele. Când eram jos n-am văzut mulți, doar umbre care plecau. Atunci am înțeles cine rămâne și cine e doar zgomot. Că doar familia e reală, restul sunt iluzii trecătoare. Când n-ai nimic, dispar toți, când ai puțin apar la soare. Viața m-a făcut din piatră, nu din vorbe aruncate în vânt. Și dacă asta stau drept în fața lumii, e pentru ce-am dus în gând. Am trecut prin trădări tăcute, nu cuțite, ci priviri. Oameni care îmi spuneau frate și-au plecat când a fost greu de ținut. Am avut vise rupte în două, nopți cu gânduri grele în cap, dar n-am lăsat ura să crească, că nu vindecă, doar sapă. Am muncit când alții râdeau, am tăcut când alții strigau, și din fiecare rană m-am ridicat mai greu, dar mai real. Nu m-a învățat nimeni să fiu puternic, viața m-a pus să fiu. Și tot ce sunt azi e din ce n-am primit atunci. Că doar familia e reală, sângele nu minte niciodată. Restul vin și pleacă ușor când drumul nu mai arată bogat. Nu mai vând sufletul pe promisiuni, nici pe vorbe spuse în grabă. Că am învățat pe pielea mea cine e lângă mine, cine joacă teatru. Poate n-am avut copilărie, dar am avut caracter. Poate n-am avut noroc, dar am avut putere. Și dacă m-ai întrebat cine sunt, n-aș spune ce am, aș spune prin ce am trecut și cine mi-a fost aproape. Doar familia e reală, asta nu se negociază. Când toți au plecat, ei au rămas fără să ceară ceva. Viața mea n-a fost ușoară, dar m-a făcut om adevărat. Și dacă azi respir cu fruntea sus, e pentru tot ce-am suportat. N-am avut de mic copil ce au avut alții de-a gata, dar am avut ceva mai rar, o inimă care n-a renunțat.